O româncă a adus în țară o tehnică unică de îndepărtare a tatuajelor. Procedura se numește extragere magnetică și funcționează cu ajutorul unui aparat cu ultrasunete și a unor ace non-invazive care atrag vopseaua permanentă din piele. Cosmeticiana spune că tatuajele permanente dispar fără durere sau cicatrici, însă pentru rezultate optime doritorii trebuie să apeleze la 5 sau chiar 10 ședințe, pentru care trebuie să plătească până la 10.000 de lei. Bine ați revenit! Bine v-am regăsit! M-am reîntors cu încredere. Da, se vede după prima ședință, este mai decolorat. Daniela este deja la a doua ședință de îndepărtare prin extragere magnetică a tatuajului permanent din sprâncene. L-a făcut în urmă cu 6 ani și acum nu și-l mai dorește. Din negru a devenit albăstrui, iar forma nu o mai mulțumește. Ca să-l îndepărteze complet, însă trebuie să facă cel puțin 5 ședințe. Am făcut și alte proceduri, 6 la număr, cu laserul, cu umflătură, cu semne, n-am putut să ies din casă o lună de zile. Am tot urmărit și am aflat de această metodă. Ce v-a încântat cel mai mult când ați citit despre ea? Rezultatul final. Că acum există o metodă prin care putem să revenim la normal, să arătăm uman. Procedura de îndepărtare a tatuajelor cu ajutorul unor ace magnetice a fost adusă în țară de o româncă pasionată de cosmetică. Bianca spune că a studiat mult această tehnică și că i-a plăcut pentru că nu e dureroasă și nu lasă semne. Îndepărtez toate tatuajele cosmetice, sprâncene, buze, eyeliner, cât și corporal. Extrag pur și simplu prin metodă magnetică toate culorile din piele. Și metale grele și pigmenți organici și anorganici, sintetici sau minerali. Orice tip de cerneală. O ședință durează circa 10 minute. Primul pas se dezinfectează zona și se curăță foarte bine zona. Al doilea pas, desigilarea cartușului magnetic. Deci nu exfoliază și nu avem mac. Nu lasă cicatrici, 0 cicatrici indiferent de număr de sesiuni. Se simte o vibrație în timpul procedurii și care ajută la extragerea pigmentului din piele. O singură ședință de extragere magnetică a tatuajelor permanente costă 1000 de lei. Tehnica este disponibilă în București, Constanța ori Craiova.